Nu e clickbait. Până la finalul clipului, noi chiar vindem Golful 4 cu 1 leu. Salutare și bine venit la Costa de Est, locul în care nu vei fi niciodată judecat pentru că îți place mirosul de benzină. Am luat acest Golf 4 acum câteva luni și era într-o stare deplorabilă. Sincer, nici noi n-am știut la momentul respectiv de ce l-am luat, dar știam că vrem să ajung în starea asta. În clipul trecut ne-am tot pus întrebarea ce să facem cu mașina. Să fie nou cu asta mobil, să o vindem. Erau multe variante. Până la urmă am decis să devenim samsari. Asta o să fie prima noastră vânzare. Și cum nu avem cum să vindem o mașină cu rezervorul gol, o să dăm întâi o tură până la benzinărie. Și până una alta o să vă lăsăm aici câteva cadre cu toate transformările prin care a trecut mașina. Le mulțumim din suflet tuturor celor implicați în acest proiect, în special OMV-ului, pentru că de fiecare dată au fost alături de noi în toate proiectele pe care le-am avut. Acum că am alimentat și ne-au rămas în buzunare câteva sute de litri de combustibil, o să pornim un joc, iar persoana care ne va ajuta să pornim acest joc o să fie o doamnă sau domnișoară. Deci trebuie să stăm un pic la până aici în stație, dar începem imediat. Poți să am așteptat o oră. Bună ziua! Pentru că am așteptat o oră și ceva omul potrivit la momentul potrivit, ați câștigat o cafea, o spălare și un plin. Da? Da. Mulțumesc. Cu ce ocazie, dacă pot să întreb? Cu nicio ocazie. Am zis prima doamnă care intră în stație. Serios. Mersi. Cu mare drag. Mulțumesc mult. Cu plinul mergem împreună la casă. Da. Bă, m-aș așteptat și noi ceva. Sper să meargă repede în continuare, că mai avem câteva chestii de tras. Să vedem ce pică. Mersi mult. Mulțumesc mult. Cu mare drag. Avem nevoie de un număr de la 1 la 8. 3. 3? Da. Bun. Deci avem treabă. Hai înapoi. Pentru că ești prima persoană care vine la pompa 3, ai câștigat o cafea, o spălare și un plin. Serios? Am rămas fără benzină.
Serios, nu glumesc. Uite, astea ale tale. Alimentează și ne vede la casă. Da. Bravo, Zidane. Culoare sau marcă? Culoare? Și dacă ne zice maro? Sau Culoare e ok. roz cu picățele? Pompa 3. Doriți să decontați? Nu. Cash card? Card. Cafeluță de la noi, serviți? Iată, o să avem nevoie acum de la tine să ne zici o culoare. Roșu. Roșu? Da, roșu rămâne. Gata, o să mai trebuie să stăm un pic. Dar găsim. Prima roșii. Băi, e roșu? Măi, E roșu. e roșu. Salut! Pentru că ai venit în stație acum cu prima mașină roșie, ai câștigat o cafea, o spălare și un plin. Duce! Este! Cine a rămas? Marca? Să vedem ce zice. Dacă zice Lamborghini, să până mâine. La gaz. Cazul? Da. Cu ro, pe bun? Nu, fără. Fără card, da? Da. Să-mi faci și mie o cafea. Deci Da. cardul, vă rog. Încă o chestie acum. Zine o marcă de mașină. Chevrolet. Tot Chevrolet? Să nu îmbătrânim. Tot Chevrolet dacă... Nu mai dacă asta ai zis, asta rămâne. Gata. Gata, nu contează pentru ce. Gata, hai la treabă. Salutare! Pentru că așteptam de vreo 2 ore marca Chevrolet să apară, ați câștigat o cafea, o spălare și un plin. Păi de ce? Pur și simplu, așteptam să vină marca Chevrolet. E vrăjeală ce asta? Nu, pe bune, nu e nicio vrăjeală. Nu e cu plin. Păi, vedeți să faceți plinul? Astea sunt cafeaua și... Benzină, da? Cafeaua și spălarea. Și pentru plin mergem imediat împreună în stație. Dacă facem plinul la domnul, să fie și Ah, domnul dacă bucuros. știam, o puneam pe roșu. O iau până pe roșu. Găsi. Nu ce? Mai intrăm la spălare? Dar trebuie să intrăm, nu? Nu. Astea sunt valabile până la finalul anului. Ah, deci pe altul. Da, mai când- bine, că acum când nu vreți. prea avem așa. Când vreți. Ce o zice Ani? Bine, de fapt e a mea, dar nu e a mea. E pe numele meu, dar nu e a mea. Am înțeles. Pompa 5. Te contezi? Nu. Mic material care să apară pe YouTube. Ah, gata, am ajuns Pe pasta de asta. Oricum te știu, cred că după YouTube te știu. Deci știu asta, știu. O să apară. Hai, mersi mult. Bădani, ce-ar fi un clip de-al nostru fără Volkswagen? Eu zic să terminăm cu un Volkswagen. O să terminăm cu un Volkswagen, mai ales că acum, la pompe, nu e absolut niciun Volkswagen. Bună ziua! Pentru că sunteți cu marca Volkswagen, tocmai ați câștigat o cafea, un plin și o spălare. Alimentăm pe doamna. Serios? Nu e glumă. Voucherele de cafea și spălare și pentru plin noi mergem imediat în interior și așteptăm. Pentru ce era o promoție? Am zis primul Volkswagen care intră. Da? Serios. Și nu mai... Nu spune? Asta e Skoda. M-am uitat, am crezut că era Passat. Primul Volkswagen. Vă mulțumesc frumos, o zi plăcută. Cu La plăcere. revedere! Gata, mai să mergem, că din cauza băiatului cu Chevrolet era să noptăm aici. Să vindem mașina, noi am venit cu alt scop. Pentru că ne dorim din tot sufletul ca mașina asta chiar să ajungă la cineva care ar avea nevoie de ea, o să mergem către regie. Haide, Dani, dă-i.
Salutare! Ai câteva secunde? Facem un sondaj. Rapid. Ai mașină? Practic nu eu folosesc pe tata. Aha, deci aveți mașină în familie. Ce mașină aveți de curiozitate? Chiar eu. Am înțeles. Și tu ai vrea să-ți iei mașină? Momentan nu mi-e de ajuns mașina asta. Aha, am înțeles. Facem un sondaj așa în regie printre studenți. Ok. Ce problemă. Bine, te salut, o zi bună. Salutare, ai câteva secunde? Facem un mic sondaj. Ok, mulțumim, nicio problemă. Bună, ai câteva secunde? Facem un mic sondaj. Da, cum să nu? Vrei să te ajut? Nu, ok. Facem un mic sondaj în regie și întrebăm studenții dacă au mașină. Ai mașină? Da? Am înțeles. Ce mașină de curiozitate? Aha, E46? E90? Mai nou? F30? Gata, mulțumim frumos, atât. Da. Pa, o zi bună. Salutare, o întrebare, facem un mic sondaj? Nu? Ok. Salutare, facem un mic sondaj, ai câteva secunde? O întrebare se poate? Facem un mic sondaj. Facem un mic sondaj, ai 2 secunde? O întrebare rapidă, ai mașină? N-ai mașină? Ai vrea să-ți iei în viitor apropiat? Am înțeles. Ok, atât. Te salut. Facem un mic sondaj. Ai mașină? Da. Ce mașină e de curiozitate? Golf 6, de ce? Am înțeles. Facem un mic sondaj între studenți. Am înțeles. Atât. Te salut, o zi bună. Bună. O întrebare se poate face un mic sondaj. Bă, să ne încercăm norocul, mai bine eu zic să intrăm. Hai. Că nu, adică aici la stradă se pare că ne refuză toată lumea, dar nu înțeleg de ce. Bă, chiar nu e nimeni, deci nu vine să cred. Păi, Ne-am trezit și noi, weekend și dimineața. Și chiar mă gândeam la un moment dat că am de gând să vin pe la voi, să-mi fac o programare, să-mi verific puțin proba, Aha. că e posibil să aibă niște probleme, dar mă bucur maxim, că mai ales faci niște treburi super. Sunteți foarte wow. Da, noi facem un mic sondaj acum legat de mașini, dar tu văd că ai mașină. Făceam un sondaj, cine are mașină, cine nu pe aici. Da. Bine, mulțumim mult de tot. Te salut. Bă, chiar nu prea e lume. Salutare, câteva secunde? Nu pot, mă grăbesc. Bă, Dani, e pustiu, mă, în regie, doarme lumea. Facem un mic sondaj, ai câteva secunde? Nu, scuze. Ok. Dacă îți place genul ăsta de material și ai dori să susții canalul, o poți face în 3 feluri. 1. Dă un like și abonează-te. 2. Abonează-te la zona de membership, acolo jos în colț, și poți vedea clipuri suplimentare. Și 3. Pentru clipul ăsta, în mod special, am făcut un tricou și un hanorac, ambele în ediție limitată. Le veți vedea imediat aici pe ecran. Tricoul este în 500 de bucăți doar, deci este limitat la 500 de bucăți, și hanoracul la 100 de bucăți. După acest clip toate vor apărea pe shop, dar nu uitați că stocurile sunt super limitate. Că ești singurul om harnic care e tras la ora asta în regie. Fac un mic sondaj. 2 întrebări, dacă poți să-mi răspunzi și mie. Ai mașină? Nu. N-ai mașină? Ai vrea să-ți iei mașină? Nu, deocamdată. De ce? N-ai permisul? Nu, nici bani, nici... Am înțeles, dar dacă ai fi avut, adică presupun că adică ai fi condus dacă ai fi avut, probabil. Dar n-ai școala făcută? Am înțeles. Fii atent. Noi avem o mașină și încercăm să găsim oameni pe aici care să ne dea o părere legată de o mașină. E mașina un pic mai încolo parcată. Ai vrea doar să ne dai o părere legată de mașină? Deci doar să vezi mașina să ne dai o părere. Că nu, auzi, nu e nimeni pe stradă și nu are cine să ne zică nimic. Adică tot așteptăm de o grămadă de timp, am înghețat de câteva ore. Doar să ne dai o părere, atâta, și nu reușim să găsim oameni, nu e nimeni. E pustiu din câte văd. În regie, da. În weekend e pustiu. Cred că lumea pleacă acasă. Cum te cheamă? Cătălin. Cătălin? Bogdan, îmi pare bine. Uite, cam asta ar fi mașina. E un Golf 4, benzină, 1.6, și a fost și aici, a fost schimbată distribuția, curelele, curățat totul bine, s-a mai pus un pic de praf acum. Dar, nu știu, pentru o mașină second, cum ți se pare? O să zic sincer, noi am și vrea să vindem mașina cât mai repede, de curiozitate. Dacă îți facem o ofertă de nerefuzat, ai vrea să iei mașina? Eu permisul ce fac. Aia, păi nu. Ai avea mașină, că nu-i problemă după aia. Cât durează, Dani, să faci școala? 2 luni, maxim.
Ideea e că noi am vrea astăzi să vindem mașina asta cu 1 leu. Serios vorbesc, nu e o glumă. Nu glumesc. Păi și ție ce-ți rămâne? Păi ideea e în felul următor. Noi am făcut în felul următor. Am luat mașina, am făcut-o și prima dată când începe o afacere trebuie să încep cu un preț ca lumea, adică cu o ofertă bună de tot. Și noi chiar vrem să vindem mașina asta cu 1 leu ca prima mașină pe care am făcut-o. Și după aia când începe să meargă treaba, o să avem și noi prețurile mai mari. Nu e, ai cuvântul meu că nu e nicio glumă. Fără mișto? Fără niciun mișto. Îți jur că vrem să vindem mașina astăzi cu 1 leu. Deci dacă te interesează mașina asta, e a ta pentru prețul de 1 leu. Adică mergem săptămâna viitoare, nu e nicio glumă, că filmăm un material pentru YouTube. Mergem săptămâna viitoare să facem actele, dacă vrei, după care urmează, bineînțeles, o să trebuiască să faci tu școala. Fără școală? Da. E un pompier aici. Am auzit că vrea să facă școala. Păi bine, lasă-l pe el, eu te întreb pe tine, te-ar interesa mașina asta la prețul de 1 leu? Nu ar fi bună, dar trebuie permis. Păi da, corect, nu-i problemă, adică cred că se rezolvă cu școala. Am un coleg aici, el nu vrea să am auzit că vrea să știu mașină. Am înțeles, deci tu nu ești, adică nu te-ar interesa la prețul ăsta? Nu prea. Serios? Păi și unde e colegul tău? E aici, în cămin. Da? E de tură azi, da. A, deci e și el, Da. e coleg de-al tău aici, nu? Da. Deci tu ești sigur că nu te interesează? Păi nu am unde să mă deplasez, că la țară unde să te duci? Păi nu mergi de aici până la țară cu mașina? Păi cu trenul, că mă costă mult cu mașina. Salutare, Nicu! Uite, suntem aici în față la, cum se cheamă? P6. La P6. Social. La social aici. Vrei să vii puțin? Hai că te așteptăm. Deci nu e nicio glumă. Nu e nicio glumă, îți jur că nu e nicio glumă. 1 leu, da. Bă, trebuie să vindem mașina asta azi, Dani. Deci nu vine să cred. Te așteptai să fim refuzați la prețul ăsta? Nu, deci n-ai cum, frate. Bă, omul spune că nu are nevoie de ea. Așteptăm să vină Nicu în cazul ăsta. Eu zic că ne-o refuza și Nicu. Salut! Salutare, Nicu? Da. Bogdan e numele meu. Nicu, ai mașină? Nu. N-ai mașină? Nu. Ți-ai luat mașină? Da, vreau să-mi iau. Da? Da. Hai să îți arătăm ce avem noi azi aici. E un Golf 4. Camera aia. Filmăm un material. Facem ca un fel de mic sondaj. Și întrebăm oamenii părerea și la sfârșit, dacă sunt interesați. Deci e un Golf 4, 1.6 benzină. A fost revopsită integral mașina. Nu știu dacă îți dai seama, adică dacă se vede. Mașina a fost și polișată după ce a fost vopsită. Anvelopele sunt noi. Jantele, erau unele de tablă, are acum jantele astea. Stopurile au fost polișate. E făcută revizia, distribuția. Toate filtrele sunt schimbate. Dar că asta e... Uleiul antigelo au fost schimbate. Păi a fost a fost după aia și curățată toată, că era plină de mizerie și de așa. Ce bani? Păi Nicu, Da, ia stai. Nicu, treaba e în felul următor. Noi cam vrem să vindem mașina asta azi. Dar trebuie să mă lași să și termin. Da, Prețul pentru mașină care e valabil doar azi, pentru că noi așteptăm de ceva timp cu ea și vrem să o vindem. E prima mașină pe care o facem și vrem să ne apucăm de afaceri cu mașini. Și fiind prima, vrem să facem o ofertă mai bună. Astăzi am vrea să vindem mașina asta cu 1 leu. Nu băieți, cred că voi sunteți la camera ascunsă. Păi nu, camera e acolo. Ba da, văd că este cu camera. Nu. Dar asta Nicu. e bătaie de joc. Nicu, Nicu, Ce-mi spui tu mie de 1 leu? Nicu, Da. îți jur că nu e nicio glumă. Mașina asta este 1 leu. Pe colegul tău l-am întrebat și mi-a zis că el nu are. Da, ai permis? Eu nu. Încă sunt în școală. Da, ai face. Nu, păi sunt A, în școală. ești am în școală? examen Păi mine, la 21. Am înțeles. Nu este absolut nicio glumă. Este prima mașină
facem un material pentru YouTube Da? și prima vrem să fie la o ofertă de nerefuzat. Și așa am stabilit prețul ăsta. Următoarele Da, de cum mașini le faci? nu vor fi... Se fac toate actele se fac săptămâna viitoare, cu fiscal, cu contract de vânzare, de cumpărare, cu tot tacâmul. Adică efectiv o să ne vedem. Eu doar vreau să știu dacă te interesează sau nu. Da, pe mine Nu mă trebuie să ne interesează. dai nici bani acum, adică nu ne plătești în avans, Da. leu. Nu fac nicio glumă cu tine, adică nu mă joc cu treaba asta. Deci dacă mă crezi, stăm de dimineață pe aici, Așa? pe stradă și prin cămin și când mă duc la oameni să vorbesc cu ei, îmi zic că n-au timp și nu vor. Da, nu, eu vreau. Dar și venit, cum mi-a zis de mașină, că m-a ales Golf, care asta merge pusă și pe gaze. Merge pusă și pe gaz. Știu. Tu știi cum faci. Un nepot al meu care e mulțumit de ea și... Dar eu cred că este o păcăleală. Nu e nicio păcăleală, Nicu. O să notez. De fapt, stai puțin, că numărul tău îl am, că ne-a sunat. Stai un picuț. Salvează și tu numărul meu în memorie. Eu o să salvez acum. Așa. Nicu. Da. Nu știu cum să te mai trec. Nicu pompier sau... Și în cazul ăsta, ca să fie treaba, trebuie neapărat să mergem să luăm câteva cadre ca să vadă toată lumea că nu e nicio, că nu e nicio păcăleală. Ce râzi, leule? Bă, dacă e, păi pune-te și la volan. Filmatul la volan, asta e. Undeva, dracu, tu n-am permis, n-am nimic, ești nebun la cap. Bine, poți să stai un pic la volan, adică până la urmă, să vezi tu, uite cum e și scaunul e cam în spate pentru tine. Mine, da. Dar bine, nu-i problemă că se reglează. Am schimbat și schimbătorul ca să fie tot cu albastru așa, să se potrivească cu restul mașinii. Nici îmi pare rău că nu ne crezi momentan, dar nu e absolut nicio glumă. Săptămâna viitoare ne auzim într-o zi la telefon, ne vedem, o să și filmăm ca să fie super clară treaba și să nu crede nimeni că nu e. Este aici. Da. Asta și totul. Crezi la banii ăștia cu 1 leu să iei mașina asta? Ai mai avut noroc vreodată, Nicu, de genul ăsta? Nu. Poți să zici că azi a venit ziua. Poți să zici că azi a venit ziua aia să recuperezi pentru tot. Nu e nicio glumă. Nicu, eu abia aștept să ne auzim săptămâna viitoare ca să facem Eu sunt tot hârtiile. timpul în București, că lucrez în București. Bine, În Nicu. afară de serviciu de aici, mai am și alt serviciu. Săptămâna viitoare ne auzim. Te salut. Eu aștept, sănătate. Să vedem. Dacă, uite, văd Te că salut. băiatul e și căsătorit. Ce Să buci, trăiți. ce ți-l face? Mulțumim. Și eu sunt căsătorit, dar nu Mulțumim. pe E pereche. prima. Să trăiți. E prima și vrem să facem ceva de nerefuzat. Și credeți-mă că am fost refuzat de dimineață, lumea nici nu vrea să vorbească cu noi măcar. Dar Dar rănește. nici să vin să ne întâlnim. Nu, ziua degeaba, nu. pentru că la mine o zi de lucru... Nu, Nicu, nu. Îmi pare rău că nu ai cum să ne crezi acum, adică îmi dau seama că ți-e greu, dar ne vedem și facem actele unde vrei tu, aici, la poliție, oriunde, da? Gata băieți. Ne auzim săptămâna viitoare. Gata, băieți, Salut, Nicu. succes în afaceri. Mulțumim mult de tot. Și nu pot să cred că am dat mașină, ești de bun. Doamne, am scăpat. Prima mașină, ești de bun. Bă, n-am cuvinte acum, serios. Cătălina a vrut mașina. N-avea nevoie de ea. Alo, salut, Nicu? Salut, da, Bogdan la telefon cu Golful. da, știu. Nicu, ce program ai mâine? Cum ești cu timpul? Mâine sunt în București, dar nu știu în ce zonă sunt. Păi de asta zic, că ziceam să ne vedem mâine și de asta te-am întrebat. Eu mâine, după ora 8, aflu unde, în ce locație sunt. Te sun eu mâine de dimineață? Da, Te sun pe la 9? poftim? Te sun eu mâine pe la 9, da? Da, sunați Bine. la 9. Bine, Nicu, gata. Te sun mâine la 9, da? Auzi? Ia zi. Dar eu totuși nu cred. Am înțeles, dar eu tocmai te-am sunat să zic să ne vedem mâine, adică... Bine, bun atunci. Bun. Da? Bine, gata, ne auzim, ne vedem mâine, Nicu, da? Bine, bine. Te salut. O zi bună. Eu încă nu cred. Bine. Bă, tu ai crede? Nu. În sfârșit, îl sunăm pe Nicu mâine, ne zice unde e și mergem și facem actele. Alo? Salut, Nicu! Salut! Scuze, nu puteam să vorbesc mai devreme. Da, păi eu ți-am spus că vin și, adică te sun pe la 9. Da. Știi, când am vorbit aseară, te-am dat-o la fel și acum ca să spun unde sunt. Eu sunt tocmai prin Pipera. Ești pe Pipera? Da, vis-a-vis de permise auto. Oh, la Unde fix. se dă permise. Păi și- Unde sunt permise. Păi și cam cât timp mai ești pe acolo?
Cum? Cam cât timp mai ești pe acolo? Eu până diseară la 4. Păi bine. Atunci hai că venim spre tine, da? Da. Hai să mergem să facem actele cu Nicu. Haide. Nici acum nu crede. Salut! Salut, băieții! Păi și Nicu, până la urmă tu ce ești, pompier sau? Eu sunt și pompier și pe șantier. Serios? În timpul liber, da. Am înțeles. Da. Câte sunt, mă, 5 sunt în total? Eu am scos vreo 6 sau 7, chiar nu contează că le mai printez dacă mai e nevoie. E bine să fie mai multe. În momentul ăsta am mașină, el e colegul meu, mașina e pe numele lui. Da. Ideea e, fii atent, într-o situație mult normal de genul ăsta, riscul, ca să zic, și tu oricum n-ai niciun risc, că riscul e gen să nu dai banii înainte să se rezolve actele. Da, știu asta, știu. Gata? Sunt năpătat. Nicu, fii atent, foarte multă lume care ne urmărește pe noi Așa? și ar dori din tot sufletul să știe că a ajuns să știe că a ajuns mașina la cineva care ar avea nevoie de ea și să știe și câteva detalii. Vrei să ne zici câteva detalii despre tine? Adică, ce vreți să vă spun? Cum te numești? Mă numesc Lungu Nicu, Ce vârstă ai? 43 de ani. Cu ce te ocupi? Serviciul meu de bază este pompier, dar lucrez și în construcții în timpul liber, ca salaur, cum se spune. De nevoie. De nevoie, pentru că sunt nevoie de bani și asta e. Nicu, crezi în noroc? Ai avut până acum? Nu, niciodată. Asta e prima dată. V-am spus de la bun început, de când ne-am văzut, că nu cred. Și asta și nu așteptam să mai mă sunați, să mai mă căutați, să mai mă... Asta. Și cel puțin la prețul ăsta mașina. Preț impropriu spus. Da. Ghinion ai avut? Multe. Astea nu vreau să vorbesc. Nu vrei Chiar să nu intri în vreau. detalii. Nu. Astea. Am înțeles. Mai bine nu. Mai bine nu. Să rămână astea. Să rămână pe o notă pozitivă clipul. Da. Ce părere ai avut fix când ne-am văzut prima dată? Ce ai crezut? Prima dată am crezut că suntem la camera ascunsă. L-am văzut și pe colegul cu camera și cu... Bine, ascunsă nu era, dar... Bine, ascunsă nu era, dar ce, vreo farsă, ceva, vreo chestie din asta, știți? Mă așteptam eu că vine mașină sau că ceva, nici să mă... Nu aveam cum. Și acum ce părere ai? Acum da. Am început să-mi arătați cum să vă urmăresc mai mult pe YouTube, că... Sigur. M-am uitat pe ele, dar nu știu, dacă nu știu să umblu, chiar nu mi-am luat, să am un telefon nou la acasă, dar îl folosesc tot pe ăsta, dacă tot sunt... Sigur, îți arătăm imediat, nu e nicio problemă. Și mie că... Nicu, cu toată situația asta care a fost, să zic așa, vrei, nu vrei, cumva faci parte din familia noastră, adică a urmăritorilor, familia virtuală, reală, care sunt spre 200.000 de oameni. Iar asta vine cu bune și cu rele, nu neapărat rele, dar să zic despre ce e vorba. Dacă oamenii vor vedea mașina în trafic, probabil puțin murdară sau ceva, te vor taxa, îți garantez. Deci îți garantez că vei fi claxonat toată ziua. Așa. Sunt super curios să ne auzim peste vreo 2 săptămâni la telefon și să-mi zici de câte ori te-a oprit lumea să zică salut, Nicu pompierul, ce faci? Deci băieți, când îl vedeți, taxați-l de fiecare dată. Nicu, ai grijă de mașină, Nicu. Am, promit. Îți garantez. Eu am grijă ca și de mine. Ceea ce mă bucură maxim e că Nicu acum termină școala. Într-adevăr, prima mașină în general e mai de scandal, să zic așa, mai de sacrificiu, dar sunt sigur că o să ai grijă de ea. Normal, a stat, cel puțin soția de-abia așteaptă. Ea ce a zis? Și tata, că eu stau cu tata în casă, nu stăm în altă parte. Prima dată când le-am spus, nici ei n-au crezut. De ce? Că și eu, nici eu, ce să vă spun. Dar acum... Talonul, asigurarea, cartea mașinii, toate contractele de vânzare-cumpărare cu vizate cu fiscalul, cu tot, adică e rezolvată treaba. Da. Păi Nicu, astea sunt actele și astea sunt ambele chei. Da, mulțumesc mult. Și din momentul ăsta... Și acum trebuie să vă dau bani. Din momentul ăsta mașina e ta, după ce ne dă banii, uitați de bani, nu cred că am uitat de bani. Ce fac eu? Ăsta să vă dau banii, păi așa... Ăsta trebuie să-l păstrăm în ramă.
Bă, trebuie păstrat ăsta neapărat. Vă mulțumesc mult și vouă și OMV-ului pentru cadoul făcut. Vă mulțumesc mult, dar nu credeam așa ceva, că mi se întâmplă mie. În încheiere vrem să le mulțumim din suflet prietenilor noștri de la OMV care au făcut acest material posibil. Bineînțeles și tuturor partenerilor care ne-au ajutat să transformăm mașina din remat, să zicem, în ce ați văzut-o la finalul clipului. O să avem o tonă de giveaway-uri pentru voi acum, așa că fiți atenți. Toți cei care veți alimenta în următoarea săptămână de la OMV cu Max Motion, diesel sau benzină, cel puțin 100 de lei, dați un share pe story cu bonul să se vadă în benzinărie în OMV, dați un tag acolo cu asta de est, 3 dintre voi vor fi selectați și vor câștiga un voucher în valoare de 250 de lei, plus un detailing exterior complet la Perfect Finish. Urmăriți toate paginile noastre de social media, pentru că în următoarea săptămână vom posta probabil și pe Facebook și pe Instagram o tonă de concursuri cu alte chestii mișto și produse de la Motul și de la Gebo. Urmăriți paginile cel mai bine, Facebook, Instagram, YouTube în perioada următoare. Nu uitați de ediția limitată de hanorac și tricou. Practic sunt 100 de hanorace care vor putea fi cumpărate și 500 de tricouri, toate vor fi numerotate, din câte vedeți, la mine e numărul 0, pentru că vreau să ajungă toate la voi. Din cei 600 de oameni care vor cumpăra aceste materiale, 3 vor fi selectați în altă tombolă și vor câștiga câte un voucher în valoare de 500 de lei manoperă la Pasta de Est. Absolut toți banii care se vor face din hanoraci și tricouri vor intra în următorul nostru proiect și vom face ceva probabil mai nebun decât acum. Dacă ăsta e primul material pe care îl vezi cu Coasta de Est, du-te liniștit și ia-ți un bol de floricele și ceva de băut, pentru că ți-am pregătit în partea asta cele mai tari clipuri ale noastre. Dacă ți-a plăcut și materialul ăsta, știi ce ai de făcut? Abonează-te, dă-și un clopoțel și ne vedem data viitoare. Pa, pa!